Ia priviți aici această prezentare de modă, fraților. Eu nu știu, atâtea văd în ultima vreme la toate expozițiile astea de atrocități, că n-ai cum să le spui altfel. Ce demnitate de bărbat să mai ai în tine, mă? Eu mă uit la asta, uitați-vă cum merge pe tocurile alea și zici că-i rablagit, zici că-i... E chiar din filmele alea, nici de groază, habar n-am. Cum e, bă, posibil așa ceva? Voi priviți aici ce... Că deja mă și amuză faptul, dar este atât de trist, cu toate că eu râd și mă amuză ceea ce se întâmplă. Și la toate casele astea de modă e curentul ăsta nenorocit. Of, ce timpuri trăim, Doamne!